Haideți aplauze pentru Bața Românească. Dar tot am început. Vreau să văd, eu v-am mai întrebat eu odată, dar sunteți diferiți. Și ne va ajuta domnul Nelu Peanș. Vreau să văd eu dacă știți voi toți părinteasca de mântare. Da. Să vă aud, nu începem până nu vă aud pe toți părinteasca de mântare. Pentru cine nu știe, este vorba de graiul românesc. Este o poruncă dată de către părinți tuturor copiilor să nu-și uite graiul românesc, armonesc. Felicitările mele. Ianula, ai spus că te cheamă Ianula? Da? Câți ani ai Ianula? Acum spune. 4 ani. Pe cuvântul meu? Sigur? Ai împlinit 4 ani. Îți place să cânti aici cu Bața? Da. Și de cât timp? Bye.
Stai puțin, stai că te întreb eu acum. Am aflat că te cheamă Ianul ăla, pe tine cum te cheamă? Ianis. Ianis, bravo. Pe Maria Cristina. Maria Cristina, da? Cu Alexandra Florina. De Alexandru Penci. Domnul Nelu Penci. Încă o dată aplauze pentru acest mare grup, mare de tot. Bravo, haideți mai departe. Sumuțel de primăvară, cu soare peste câmpuri, iomuții de partizani, conitus andreță bubutus. Primăvara iniara, cu anioris mintită toane, cu cântec de aidonii și arăți cu ascăpirări. Bravo!